Dragii mei, bine v-am regăsit la o nouă rețetă. Pentru că suntem în plin sezon al căpșunilor, m-am gândit să vă arăt astăzi cum fac eu gem de căpșuni cu o culoare frumoasă, folosind cantitatea minimă de zahăr pe care o pot folosi la un gem, fără conservanți sau gelifianți de niciun fel. De fapt, după ce veți vedea rețeta aceasta de gem de căpșuni, eu cred că veți ști să faceți gem din orice fructe, nu doar din căpșuni, folosind zahăr exact atât cât vă place și obținând un gem atât de legat sau atât de subțire cum vă place. Mi s-a părut mai simplu să arăt aici ingredientele pentru 1 kg de căpșuni, pentru ca vouă să vă fie ușor să multiplicați rețeta în funcție de cantitatea de fructe pe care o aveți la îndemână. Așadar, pentru 1 kg de căpșuni, dar cântărite fără codițe, folosim zahăr între 300 și 600 de grame. Nu mi se pare corect să vă dau o cantitate exactă de zahăr, pentru că gusturile noastre sunt diferite. Unii preferă gem mai dulce, alții mai puțin dulce și nici fructele nu sunt la fel. Poate unii avem parte de căpșuni mai coapte, mai dulci și alții avem parte de căpșuni un pic mai acrișoare. Trebuie să înțelegeți cum funcționează rețeta de gem și rețetele de gem în general și să plecăm de la cantitatea minimă de zahăr pe care o putem folosi. Într-adevăr, zahărul are și rol de conservant, dar totuși nu el este factorul cel mai important care face ca gemurile să se mențină perfect și 3 ani de zile. Important este felul în care sterilizați borcanele. Așadar, folosim cantitatea minimă de zahăr, dar acordăm atenție maximă sterilizării borcanelor și o să fie foarte bine. La 1 kg de căpșuni folosim sucul de la o jumătate de lămâie. Și dacă vă plac gemurile mai aromate, puteți să adăugați opțional vanilie, coajă de lămâie, mentă, usuioc sau rosmarin. Dacă alegeți vanilie sau coajă de lămâie, acestea se adaugă la începutul fierberii. Dacă folosiți plante, se adaugă în ultimele 10 minute de fiert gemul. Și firește, coaja de lămâie o punem întreagă, la fel și plantele punem rămurele pe care să le putem îndepărta ulterior. Veți vedea mai departe, eu am făcut astăzi gem din 2 kg de căpșuni și am folosit 600 de grame de zahăr. Am obținut 6 borcanele mici de 300 de grame. Haideți să vă povestesc cum se face acest gem de căpșuni. Și dacă vă place rețeta și dacă vă place cum iese gemul, atunci abonați-vă la canal, pentru că în fiecare săptămână vă aduc inspirație proaspătă. Spălăm căpșunile sub jet de apă ca să îndepărtăm praful și impuritățile și abia apoi curățăm codițele și o inspectăm pe fiecare dacă au urme de lovituri sau părți care nu sunt sănătoase. Firește că le îndepărtăm. În oală ajung doar căpșunile sănătoase. Și pentru că suntem diferiți, unii dintre noi preferă gemurile cu bucăți de fructe, alții preferă gemurile gen pastă. Dacă sunteți printre cei care vreți bucățele de fructe în gem, așa cum sunt și eu, atunci tăiați căpșunile în bucăți de mărime potrivită. Dacă sunt mari, le tăiați în 4, dacă sunt mai micuțe în 2, dacă sunt și mai micuțe, le puteți lăsa și întregi. Dacă vă plac gemurile pastă, atunci vom da fructele la blender, vă arăt puțin mai târziu în ce moment și chiar nu contează dacă le tăiați sau cum le tăiați, oricum se înmoaie și vor fi ușor de pasat. Așa arată căpșunile mele, alese, curățate, spălate, gata de pus la fiert. Dar înainte de toate trebuie să le cântărim ca să știm cât zahăr să adăugăm. Eu am aici 2 kg 100 de fructe, dar am zis rotund 2 kg, așa că am pus 600 de grame de zahăr, deci câte 300 de grame pentru fiecare kilogram de fructe. Am pornit de la cantitatea minimă pe care o putem folosi la gem. Ideal este să avem o lingură de lemn pe care nu am mai folosit-o la alte mâncăruri, deci să nu miroasă a ceapă de la rotocăniță și tot ideal este să avem o cratiță cu pereți groși și cu fund gros, dar cu gură foarte largă, care să favorizeze evaporarea apei conținută în fructe, pentru că până la urmă la gem cam asta facem. Adăugăm sucul de lămâie de la început. Puteți înlocui sucul de lămâie cu un vârf de o linguriță de
sare de lămâie, dar important este să o puneți și pe aceasta tot de la început, pentru că acidul citric împiedică oxidarea fructelor. Așadar, dacă nu o puneți de la început, mai târziu ce rost mai are. Amestecăm pentru ca fructele să-și lase în mod natural sirop și lăsăm cratița deoparte cam 2 ore ca să avem suficient sirop în care să fierbem fructele. Ele își lasă foarte repede sirop, dar să nu vă grăbiți și să nu fiți tentați să puneți apă ca să începeți fierberea imediat, pentru că apoi veți sta lângă cratiță, în picioare, lângă aragaz, ca să așteptați să se evapore apa pe care tocmai ați pus-o. Deci nu are sens să adăugați apă în gem. Cât timp fructele își lasă sirop, noi ne ocupăm de sterilizat borcanele și capacele borcanelor, le punem într-o tavă, băgăm tava la cuptor, cuptorul să fie rece, aprindem cuptorul la 150 de grade și le lăsăm acolo 15 minute. Avem un videoclip în care am explicat pe îndelete cum și de ce se face operațiunea aceasta de sterilizare a borcanelor. Eu am pus vanilie la gemul de căpșuni și am adăugat-o de la început, un plic de zahăr bourbon și cam o linguriță sau, un pliculeț din acesta de extract de vanilie. Între timp, căpșunile mele plutesc în sirop. Vedeți cât de mult sirop au lăsat în doar 2 ore, cât le-am lăsat eu deoparte. Puteți să le lăsați și de pe o zi pe alta și în felul ăsta vă împărțiți munca în 2. Punem cratița pe aragaz la foc mediu, chiar mediu spre mare poate fi. Cu cât fructele fierb mai repede, cu atât își păstrează o culoare mai frumoasă, pentru că, evident, au mai puțin timp la dispoziție ca să oxideze. Amestecați continuu, când începe să apară spuma, o îndepărtăm, pentru că altfel nu scăpăm de ea și se vede urât în borcan, deci neapărat trebuie îndepărtată. Și cât încă fructele mai au sirop, acum este momentul să le pasăm cu blenderul dacă vrem un gem pastă. Eu le-am pasat, dar numai puțin, așa ca să-mi rămână totuși niște bucățele de fructe pentru sufletul meu. Am introdus aer în gem, așa că trebuie din nou să îndepărtăm spuma și acum este momentul să scoateți puțin gem pe o farfurioară și să îl gustați. Dacă mai vreți zahăr, acum îl adăugați. După ce le-am pasat, deja gemul începe să se îngroașe, arată ca niște mici vulcani și împroașcă în toate părțile, așadar stați lângă cratiță. Tot acum e și momentul în care începe să se lipească de cratiță, deci trebuie amestecat continuu din acest moment. Cum testăm? Scoatem puțin gem pe o farfurioară, tragem o dungă cu lingura sau cu degetul și dacă nu rămâne dunga clară, înseamnă că trebuie să mai fierbem gemul. Gemul este gata în momentul în care reușim ca acum să tragem o dungă care să rămână clară și cele 2 părți de gem să nu se unească. Gemul se toarnă în borcane imediat după ce dați cratița jos de pe foc. Folosiți o pâlnie din aceasta pentru borcane, pentru că vă scutește de multe neplăceri și de gem prelins pe borcane. Și umpleți borcanele până aproape de gură, să rămână cât mai puțin aer în borcane. Așezați borcanele pe o suprafață metalică care să preia diferența de căldură și în felul acesta borcanele nu se vor crăpa. Înfiletați capacele imediat și întoarceți borcanele cu fundul în sus pentru 10 minute, maxim un sfert de oră. În borcane se va crea vacuum. Păstrați-le acoperite în timpul acesta. După un sfert de oră le putem întoarce în poziție normală și să le lăsăm să se răcească în voie de pe o zi pe alta. Bineînțeles, le lăsăm să se răcească, dar la cald, acoperite bine cu niște prosoape de bucătărie. Și a doua zi s-a răcit complet, așa arată gemul meu. Are o culoare frumoasă, vie, vibrantă, nu e foarte dulce, mai are și bucățele de fructe, pentru că eu așa îl prefer, dar textura lui e numai bună de întins pe pâine cu unt sau pe clătite. Dragii mei, eu sper că o să vă iasă un gem minunat anul acesta. Abia aștept vești de la voi dacă încercați rețeta. Abonați-vă la canal dacă încă nu ați făcut-o, revin curând cu o nouă rețetă. Numai bine!